Se împlinesc 3 luni de când Spitalului Clinic de Boli Infecțioase Constanța i s-au ridicat autorizațiile de funcționare de către ANMCS, DSP și toate celelalte instituții ale statului. Din acel moment noi nu am mai putut funcționa. A urmat o perioadă foarte grea în care a trebuit să repornim activitatea spitalului. A urmat o perioadă foarte grea, momente de grele imediat după ridicarea autorizației, au fost momente de cumpănă în care au fost tot soiul de zvonuri și am crezut că nu vom mai putea funcționa niciodată. Astăzi mulțumesc domnului ministru al Sănătății că a făcut această vizită în spitalul nostru și a văzut exact cum se prezintă situația clădirii. Mulțumesc și autorității locale că a fost domnului primar Virgil Chița, că a fost permanent alături de noi în aceste ultime 3 luni foarte grele, în care a trebuit să avem o serie de discuții cu proiectanți, cu experți. Vă dați seama că acest lucru este foarte greu pentru un medic să înțeleagă un alt fel de limbaj. Eu, din ce am sesizat până acum, lucrurile cred că se vor mișca într-un cu totul alt ritm de acum încolo și într-un interval de timp pe care încă nu pot să-l precizez cu exactitate, dar probabil că în cursul lunii februarie vom putea să funcționăm parțial în această clădire.